Un episod plin. Părăsim lacul ireal de turcoaz de Capo și ne îndreptăm din nou spre sud. O conving pe Silvia să mergem la un show cu oi, la berbecii blenoși. This is a young sheep, it's a 1-year-old, a merino is the breed. He's having his first shearing today, so he's in for a bit of a surprise. Mai întâi, fermierul ne-a arătat dibăcia de a tunde cu aparatul. Apoi a apelat și la metoda străveche la ei, cu foarfeca. Clientul a părăsit salonul, iar fermierul s-a mândrit cu rezultatul. Ne-a și lăsat să atingem lâna. Dar asta n-a fost tot. Pentru Silvia, show-ul de-abia începuse. A urmat hrănirea mieilor cu biberonul. La final, o demonstrație a câinilor ciobănești care mânau oile cu precizie de chirurg. Ne-am continuat drumul până pe coasta de vest a Noii Zeelande, tăind munții și oprindu-ne de nenumărate ori să admirăm peisajele. În zonă am făcut și un scurt traseu prin vegetația unică a Noii Zeelande până la cascada Roaring Billy. Suntem în Hast. E un cătun de câteva case și un restaurant pe drumul care taie munții. Azi mergem mult spre Ghețar, pe drumul o să mai oprim în câteva locuri. Poate și la lacul Matheson, care, bine, sunt poze care e un lac pe care nu se fac valuri foarte mari și atunci se pot oglindi munții foarte frumos în el. Sperăm să prindem și noi o fereastră în care să nu fie valuri, să facem pozele frumoase, cum am tot văzut pe aici, pe afișe, vederi și așa mai departe. Pentru că ne-a plăcut mult zona, înainte de a ne îndrepta spre Ghețari, am făcut un mic ocol. Mai întâi la Hapuca Estuary. Iar apoi un scurt traseu până la lacul Ellery. În cele din urmă ne-am îndreptat și către ghețarul Franz Josef, în mod similar cu ziua precedentă. Multe opriri pentru a admira peisajele.
am ajuns la lacul Matheson. A plouat cam toată ziua pe aici, dar acum prognoza spune că o să fie vreme bună și sperăm să prindem apusul de soare cum bate peste ghețarul Fox și ghețarul cu reflecte în lac. Asta e aproape imaginea pentru care am venit aici. Din păcate, norul nu vrea să se dea la o parte ca să facem poza perfectă. Totuși, mi-am zis că nu o să ajung de 2 ori într-un loc ăsta, așa că am decis să aștept venirea nopții. Când mă întorceam la mașină, niște ochi sticloși m-au speriat de-a binelea. Era doar un post umblănos. A doua zi, cerul a rămas senin, așa că am putut face ceea ce așteptam de 3 săptămâni, zbor cu elicopterul pe ghețar. După aterizare, ne-am pus bocancii și crampoanele, iar apoi ni s-a făcut instructajul. And we are going to walk in mostly in a line today, okay? So there's lots of different hazards around. Fata asta, Ghidre, mergea înaintea grupului și examina potențialele pericole. Dacă totul era ok, puteam urca și noi. I want to get up to this, but I turn to about 2-3 o'clock. That's where I point my toes, and then just use more my thighs rather than my calves to make my way up. Pericole erau la tot pasul. Puteai aluneca la vale sau cădea într-o crevasă. Am urcat făcând cu grijă câte un pas pe rând. Înspre vârf începeau să apară formațiunile ciudate din zăpadă, cum ar fi capul ăsta de balenă. Sau mini-peșterile astea de gheață, prin care n-am rezistat să ne băgăm. Hei, dragă mea! La un moment dat am fost și martorii unei căderi de zăpadă. Din păcate, și experiența pe ghețar trebuia să ia sfârșit, iar Ghidre ne-a condus înapoi pe platou, unde elicopterul tocmai venea să ne preia. Și să ne ducă spre noi aventuri. În următorul și ultimul episod din Far From Home. Un copac se înneacă. Mă trezesc cu noaptea în cap. Ne întoarcem de unde am pornit, în Bali.